Azi învățăm alfabetul. Mai întâi litera A. De la B. De la Vreau din ceașca de cafea H. De la ce-a mai rămas. D. De la Dacă nu eu, atunci cine? E. De la E. Eu spun atunci, păi nu e ca mine. F. De la Frate, frate, frățiorul meu. G. De la Goali paharele. H. De la Hai de zi, de cu mine să vii. litera I. De la Iar am greșit. L. De la La mișto te iau. M. De la M-am îndrăgostit de tine. N. De la Nu voi renunța la iubirea ta. O. De la Oare unde-i dragostea? P. De la Pentru ce muncește omul? R. De la Rămâi cu bine, astea las, rămâi cu bine. S. De la Steaua e numai una. T. De la Tu, numai tu. U. De la V. De la Vreau să uit de tine. Z. De la Zile